1885 s-a născut prozatorul Liviu Rebreanu, considerat de criticul George Călinescu drept creator al romanului românesc modern. Liviu Rebreanu a fost director al Teatrului Național din București, președinte al Societății Scriitorilor Români, membru al Academiei Române. Cu 10 ani mai târziu, inventatorul dinamitei, Alfred Nobel, și-a semnat testamentul în care a specificat că își cedează averea pentru crearea unor premii care să recompenseze descoperirile cele mai importante în domeniul fizicii, chimiei și în medicină. Primele premii Nobel au fost acordate în 1901. Premiile sunt acordate anual, la 10 decembrie, data decesului celebrului suedez. În 1940 s-a născut actorul american de origine chineză Bruce Lee. El a fost un actor chinez-american, instructor de arte marțiale, filozof, regizor, producător, scenarist și întemeitorul categoriei de artă marțială, cunoscută sub numele de Jeet Kune Do. În 1971, sonda spațială sovietică Marte 2, aflată pe orbita planetei Marte, lansează modulul de coborâre. Acesta funcționează defectuos și se prăbușește, însă devine primul obiect făcut de om care ajunge pe suprafața planetei roșii.